Când vine vara și apar pe piață o mulțime de fructe dulci și suculente, mulți crescători de câini au întrebări de genul: pot câinii să facă pepene verde sau ce ar fi dacă îmi tratez animalul de companie cu struguri? Un proprietar grijuliu știe că, în ciuda rugăminților unui animal iubit, este imposibil să-i permiți toate capriciile, chiar dacă este un tratament cu vitamine. Deci, dacă câinele tău mănâncă pepene verde cu plăcere, atunci trebuie să afli câteva dintre caracteristicile unui astfel de aditiv. În ceea ce privește pepenele, toți crescătorii de câini și medicii veterinari sunt de acord că se poate da această boabă minune, doar că este mai bine să nu o faceți parte din dietă. Întreaba de ce? Răspunsul este simplu: pepenele verde, ca orice altă boabă, fructe sau legume, este un produs nenatural pentru un animal. Prin urmare, este posibil și chiar necesar să se dea pulpa proaspătă, suculentă și coaptă fără grop și cruste vara. Doar hrănirea cu pepene verde și alte produse de acest tip trebuie să fie corectă. Posibile consecințe și contraindicații. Consecința cea mai logică după mâncarea pulpei roșii coapte este dorința de a merge la toaletă cât mai des și cât mai mult posibil. Prin urmare, proprietarul trebuie să fie gata să scoată câinele afară la scurt timp după ce a hrănit animalul de companie cu o boabă suculentă. Altfel riscă să observe câteva bălți pe podea. Câinele mănâncă pepene verde, pregătiți lesa și gulerul. Se poate concluziona că pepenele verde activează rinichii. În plus, este o sursă inepuizabilă de fibre și glucoză, care trebuie furnizate organismului în porții limitate. În niciun caz nu trebuie să dați bucăți de fructe de pădure împreună cu coji și semințe. Acest lucru poate deteriora membranele mucoase și probleme grave de digestie. Contraindicațiile privind utilizarea pepenelui se aplică animalelor care au: scurgerea urinei este perturbată, există diaree constantă, punct și virgulă, pancreatită, s-au găsit pietre mari în rinichi. În plus, înainte de a hrăni această boabă și legume câinilor, ar trebui să le verificați pentru prezența nitraților. Acest lucru se face simplu: puneți o bucată de pulpă într-un pahar cu apă fiartă rece. Dacă apa devine doar tulbure, atunci acesta este un semn bun. Ei bine, dacă devine roz, atunci cel mai probabil produsul conține substanțe chimice și, prin urmare, este mai bine pentru ei să nu hrăniți un câine. Și limitează-te și tu. Ce boli ar trebui să vă protejați cu strictețe? Animalul de companie de pepene verde. Se știe că un pepene verde bun poate avea un efect pozitiv asupra corpului uman și asupra animalelor. Și dacă animalul de companie într-adevăr întreabă, atunci nu există niciun motiv special pentru a-i refuza un tratament, cu excepția cazului în care câinele tău este bolnav. La ce trebuie să fii atent? Pretreceți o analiză a urinei și, dacă este posibil, faceți o ecografie a rinichiilor. Dacă se găsește nisip în ele, pepenele verde îl va putea alunga, dar nu va face față pietrelor și poate chiar să facă rău. La fel se poate întâmpla dacă câinele suferă de boli gastrointestinale. Tulburările frecvente, în special diareea, nu sunt compatibile cu boabele suculente. Nu se recomandă administrarea de pepene verde la pui mici, până la 3 luni, deoarece corpul lor este încă slab și fragil. După un an, câinilor li se poate administra pulpă coaptă, dar strict în cantități limitate, cu flatulență și diabet zaharat. Este mai bine să protejați animalul de companie de utilizarea acestei delicatese. Ce fructe și legume sunt permise unui câine? În primul rând, ia în considerare fructele și legumele pe care le poți oferi animalului tău de companie fără teamă. Măr verde, papaya, punct și virgulă, kiwi, pepene, dovleac, castraveți, morcov, sfeclă, dovlecel, dovleac, fructe de pădure, verdeață, în cantități limitate. Puteți hrăni varză, ghimbir, cartofi, banane, cacui. Dacă câinele nu cere în mod specific legume sau fructe, atunci nu trebuie să le hrănești forțat. Ce legume și fructe nu trebuie administrate unui câine? Rubarbă și spanac, struguri, citrice, granat, avocado, gutui, piersică. Recomandări generale
pentru hrănirea legumelor și fructelor. Când introduceți noi legume, fructe de pădure în dieta animalului de companie, ar trebui să monitorizați cu atenție reacția inițială a animalului de companie. Dacă, la ceva timp după ce ați mâncat un produs nou, apare o reacție alergică sau o tulburare de alimentație, atunci este mai bine să refuzați acest aliment. Alena Upvai, față hrănind câinele, fructele și legumele trebuie spălate, decojite și fără sumburi. Puteți să-l dați în porții mici cu o jumătate de oră înainte de hrănirea principală sau la două ore după aceasta. Nu amestecați fructele și legumele cu alimentele, în special cu produsele lactate fermentate. În niciun caz nu supraalimentați animalul cu legume și fructe, chiar dacă animalul de companie cere o altă delicatese. De asemenea, nu trebuie să utilizați o dietă vegetală pentru câinele de vese, deoarece acest lucru îi poate afecta sănătatea. Pentru a pierde kilogramele în plus, trebuie doar să creșteți activitatea fizică. În acest videoclip veți vedea cum un câine poate mânca cea mai mare boabe din lume cu pofta de mâncare. Privind, distribuie pe rețelele de socializare.